fiindcă ne cunoaștem cu certitudine, nu suntem la prima noastră întâlnire. Voi intra direct în seminarizarea lecției numărul 1. Voi cere permisiunea dumneavoastră să așteptați puțin până pot eu să pun câteva slide-uri în imagine. Îmi spuneți, vă rog mult de tot dacă se văd. Momentan nu. Acum da. Acum da, mulțumesc frumos. Deci în prima lecție, linia vieții, vorbim despre scop, obiective și direcție conștientă. Aș vrea să subliniez că valoarea reală a acestui curs apare doar atunci când ne luăm din fiecare lecție cel puțin o idee pe care să o putem pune în practică. Conceptul linia vieții, preluat din cursurile lui Laurent Soaresas, ne arată unde ne poziționăm mental și emoțional în fața vieții și a responsabilității personale. În slide vedem stilul de învățare tradițional, așa cum am învățat la școală. Înveți, te specializezi într-un domeniu și apoi în timp îți valorifici cunoștințele contra unor surse de venit. În realitate, învățarea autentică se face exact ca în natură. Descoperim informații noi, le testăm prin acțiune, evaluăm rezultatele și ne ajutăm direcția, mereu în mișcare spre obiectivul nostru, cum ar fi libertatea financiară. Libertatea financiară pe care cu toate o dorim. O dorim foarte mult. În cadrul liniei vieții sunt două poziționări posibile, după cum se vede și în această imagine. Sub linie găsim persoanele care se victimizează, își caută scuze, se simt blocate. Ele își pun întrebarea: de ce mi se întâmplă mie? Deasupra liniei, în schimb, sunt persoane care își asumă responsabilitatea vieții lor și sunt orientate spre soluții. Ele își pun întrebarea: cum pot face eu ca lucrurile să meargă? Ca idee cheie, viața nu se schimbă când se schimbă circumstanțele, ci când ne schimbăm poziționarea. Voi, unde vă situați acum în raport cu linia vieții? Puteți să-mi spuneți, drăguțe doamne, unde considerați că sunteți? Undeva deasupra sau de dedesubtul liniei vieții? Sunteți victorioase sau vă considerați victime? Deasupra liniei. Foarte frumos, foarte bine. Mai are cineva de spus? Și eu zic că încerc să mă mențin deasupra liniei. Recunosc că a fost multă vreme când întrebam de ce mie, nu reușesc pentru că, nu pot pentru că, foarte mult. Lucrând cu mine mi-am dat seama că asta provine și din felul în care am fost poate educați, felul în care am fost, nu știu, în viață, așa, dar prin dezvoltare personală, prin educație financiară, ne-am dat seama că putem urca deasupra liniei, să fim responsabili pentru acțiunile noastre și recunosc că e frumos deasupra liniei. Ideea este să ne menținem acolo. Așa este. Orice s-ar întâmpla. Dar putem avea fluctuații. Da? Deci, adică poți avea zile mai bune când ești deasupra liniei cu asta, dar asta nu înseamnă că în momentul în care, nu știu, poate și eu am zile în care chiar încă mă mai întreb și de ce, ca să zic așa. Exact. Nu îmi dau voie să rămân acolo. Sau nu permit să rămân. Stăm prea mult.
Ca și la emoții Exact. negative, emoții pozitive, adică neapărat în unele putem să stăm mai mult care sunt de bucurie, de fericire, de încurajare, de așa, dar care sunt de mai puțin încurajatoare, să stăm foarte puțin, ok, asta am pățit, asta mi s-a întâmplat, ce pot să fac, să rezolv problema. Exact. Cumva să acceptăm și stările, că nu suntem doar zen, doar soare, ci suntem undeva yin și yang, în care apar și situațiile acestea conflictuale, ca să spun așa, dar le putem pur și simplu învăța, să le înțelegem, să le ascultăm și să învățăm din ele, practic să mergem mai departe. Eu una așa funcționez, sau cel puțin asta așa încerc să păstrez acest echilibru și să mă mențin cât mai mult deasupra. Dar sunt și zile în care recunosc că nu-mi iese, orice aș face. Dar trebuie să știm să trecem și chiar peste acele zile Mai puțin bune. mai puțin bune, da. Așa este, prin discuțiile, prin dialogul pe care l-ați avut, cred că ați răspuns direct și la următoarea întrebare. Când simți că e sub linie, ce ai putea face diferit pentru a trece asupra liniei? Da, aici o să răspund și eu când simt că sunt undeva de dedesubtul liniei, deci din victimă. Da, și eu îmi doresc să devin responsabilă, aleg o acțiune mică, realizabilă, să o fac și încerc să o fac și schimb această mentalitate de ce mi se întâmplă mie cu ce pot să fac acum concret. Și concret, chiar este această decizie pe care am luat-o să-mi dezvolt o afacere share marketing și a fost, consider eu, rezultatul poziționării mele deasupra liniei. Și da, momentul în care schimbi întrebarea, practic, despre cum vrei să ți se schimbe viața, este momentul în care începe efectiv să se schimbe mentalitatea. Așa este. În continuare, haideți să vedem scopul și viziunea ce îți dau. Îți dau direcția vieții. De mai multe ori am primit o întrebare fundamentală. Care este scopul tău în viață? Cred că cu toții, chiar dacă n-am primit de la cineva această întrebare, practic ne-am pus-o noi înșine. Acum, vă rog frumos să scrieți în chat care este scopul în viață. O să citească Melania, eu nu văd aici un chat, fiindcă am slide-urile. Deocamdată nu a scris, probabil toți suntem concentrați în a scrie, în a ne gândi la tema care ne-ai dat-o sau... Hai că mi-au un pic mai mult să văd să scriu în chat. Pot să spun că scopul meu este să reușesc să-mi fac să funcționeze această afacere de share marketing pentru a putea să ajung la cât mai multe persoane să le pot ajuta. Da, adevărul este că și mie mi-a luat foarte mult timp pentru a-mi clarifica acest scop și mai mult timp să-mi clarific viziunea până la urmă, fiindcă pare simplu, dar este destul de complex în profunzime. Da, scopul este să fac ceva pentru mine, să am o viață bună, cea mai bună viață posibilă care se poate, iar viziunea este să fac ceva și pentru alte persoane, bineînțeles, cum să le inspir, cum să le susțin, să aibă viața pe care și-o doresc. Cred că ar trebui să începem chiar cu lucruri mărunte, mici.
Că de multe ori nu prea le dăm importanță. De la pur și simplu să-ți iei, știu și o jumătate de oră să stai doar tu și cu tine, să te gândești, să te relaxezi, să faci ce simți tu în Aici vorbim de jumătatea de oră. scop și viziune. Da, Da, scopul și viziunea nu au treabă cu obiectivele sau cu aceste mici task-uri pe care le faci pentru tine zilnic. Da? Deci scopul și viziunea, practic, sunt cele mărețe pentru 3 ani, 5 ani. păi, Deci de asta da, mă gândeam în jumătatea aia de oră în care stai tu și pentru tine, tu cu tine, cum s-ar spune, îți Mhm. pot veni lucruri care, într-adevăr, să te ducă la ceea ce vrei tu exact să faci. La ce Da, de exact aia sunt obiectivele micuțe, da? Deci acei Da. pași intermediari. Deci ca să poți să faci ceva, trebuie să ai, bă, vreau să-mi cumpăr o mașină, da? Bun, dacă vreau să-mi cumpăr o mașină, ceva pentru mine, eu trebuie să fac niște pași. Pot să am acel timp cu mine și să mă gândesc cum aș putea să fac sau cum aș putea să aduc mai multe venituri. Dacă ca să ajung să am acest timp, trebuie să știu unde vreau să ajung. Păi, eu, de exemplu, Sau o dorință. fac terapia pe care voi o știți și care tot timpul fac ceva care să mă ajute să evoluez cât pot eu mai mult și să fac în așa fel încât să duc chestia asta mai departe, să vadă cât mai multă lume și să și ajut mulți semeni de-ai noștri. Așa este, ca să știm unde mergem, practic trebuie să știm de ce mergem în acea direcție. Da, este ca și cum te duce la gară și ceri un bilet, că îl ceri către o anumită destinație, deci știi cu certitudine acolo unde te îndrepți, unde vrei să mergi. Scopul și viziunea, practic, dau sens alegerilor noastre zilnice. Asta așa este. Da, Liliana a scris că să meargă înainte cu afacerea share marketing și după asta să ajut oamenii de lângă mine. Eu, ca și scop viitor, în următorii 5 ani, am scris și în chat, dar vă și citesc, că să am mai multe venituri, adică îmi place și întotdeauna mi-am dorit să am o libertate financiară, să nu știu de ce banii totdeauna au fost așa, oare am? Și atunci, dar până să ajung să am această liniște, să zicem, în ceea ce privește banii, cred că e foarte important să dăm celorlalți din ceea ce știm noi și așa ajungem la ceea ce ne dorim. De-aia cred că scopul, așa cum ziceau și fetele, trebuie totuși să avem, da, ținta și apoi viziunea cum ajungem la acea țintă. Și stăteam așa și mă gândeam acum, eu fiind și profesoară, nu neapărat, da, suntem la un curs de educație financiară, dar ce frumos este când te duci zi de zi la o slujbă și știi că da, vrei să fii un profesor bun, un medic bun, o asistentă, da, și prin toate astea, un coach bun, cum e Loredana, da, prin toate astea noi ajutăm pe ceilalți și da, banii vin după aceea, că eu, cel puțin pentru mine, am înțeles foarte greu cum tu să faci ceea ce îți place și banii vin după aceea. Adică toată lumea, dacă n-ai un pic de educație financiară, zici, bani, acum, cât câștig din ceea ce fac, ok. Dar lucrurile nu merg întotdeauna chiar așa de ușor și sigur. Și rapid. Și rapid, da. Ușor înseamnă și rapid, da, exact. Mulțumesc, Nargi. Acum avem aici o serie de întrebări suport, tocmai pentru a înțelege mai bine ceea ce s-a discutat puțin mai devreme. De ce te-ai înscris la acest curs? Da, eu m-am înscris la acest curs tocmai pentru a înțelege cum circulă banii, pentru a construi o afacere care este în concordanță cu valorile mele.
Cine mai răspunde? Practic, noi trei ne-am înscris la acest curs pentru a-l putea susține și a-l da mai departe și a ajuta cât mai multe persoane, învățând noi, pentru că tot timpul ascultându-l și reluând informațiile din el, am alte aha-uri și alte momente în care îmi dau seama că poate n-am înțeles suficient de bine un anumit termen sau poate pot să fac mai bine data viitoare anumite lucruri. Și atunci, făcând lucrurile acestea și oferind și celorlalți, mi-e ușor și pentru mine să învăț și în felul ăsta, practic, ajung și la viziunea mea de a ajuta cât mai multe persoane, ca să spun așa. Da, mulțumesc frumos, Loredana. Ne mai spune cineva? Mai răspunde cineva la prima întrebare? La fel cum zicea și Loredana, acest curs îl reluăm fiecare, că suntem aici în prima linie și ghidăm, că suntem mai în spate și ascultăm și intervenim, aduce întotdeauna un plus. Mă gândeam la întrebarea unde vrei să fii peste 5 ani. Cred că de multe ori această întrebare ne dă așa un pic peste cap și zice, wow, peste 5 ani, dar pe acum să știu unde voi fi peste 5 ani, dar e foarte importantă și mi-aduc aminte de un curs care spunea așa, ce ai acum și pentru care te-ai rugat sau te-ai gândit, ți-ai dorit, ți l-ai dorit în urmă cu un timp, așa, și dacă stăm să ne gândim și invers, să știți că e foarte interesant, dar și ținta asta să-ți proiectezi în viitor cum vrei să fii. Pentru că, într-adevăr, cum vrem să fim, vom reuși să ajungem acolo dacă conștientizăm anumite lucruri. Și aceste noțiuni din cursul de educație financiară ne ajută să ajungem acolo dacă punem în practică ceea ce învățăm la acest curs. Eu peste 5 ani vreau să fiu, în ceea ce privește financiar, cu o echipă frumoasă și văd persoanele cu care colaborez, o atmosferă caldă, o atmosferă alături de oamenii care au aceleași valori cu mine și mi se pare cel mai interesant faptul că ai aici posibilitatea de a-ți alege oamenii cu aceleași valori. Dacă la serviciu poate de multe ori ajungem între niște oameni cu valori diferite, aici putem să ne facem echipa, oricum, da, atragem persoanele care sunt asemenea nouă. Și cum se schimbă viața mea acolo, viața acolo, zic că e ceea ce mi-am dorit acum. Și acolo deja sunt liniștită. Așa este, foarte frumos ai spus. Da, primul pas oricum este să fim deasupra liniei, să ne stabilim un scop De și să multe ajungem ori, acolo unde ne dorim. într-adevăr, întrebarea a doua, cum spuneai, unde vrei să ajungi peste 5 ani, mi se pare așa, wow, peste 5 ani, mamă, și dacă ar fi să ne setăm niște scopuri sau niște obiective, ca să, de fapt, ar fi bine să ne setăm viziunea pentru acești 5 ani, da? Ne-am setat-o, cred că, destul de timid, ca să spun așa, sau cel puțin eu așa am lucrat până acum. Mi-era frică să-mi spun, nu știu, bă, peste 5 ani mi-au avion privat. Da? Că mi se părea imposibil. Dar dacă te uiți și pui același lucru în balanță și te pui să faci peste un an, pentru un an, unde vrei să fii peste un an, wow, atunci parcă ai vrea să fii acum nu mai vrei în Emiratele Arabe, în Dubai, nu știu, pe o croazieră sau peste undeva într-un loc unde poate că acel lucru nu s-ar putea întâmpla decât peste 5 ani. Da? Cumva subestimăm numărul acesta, valoarea celor 5 ani și supraestimăm un an. Adică într-un an putem să facem foarte multe, dar în 5 ne e frică să ne gândim câte am putea realiza în 5 ani.
Atât am vrut să completez. Așa Asta este din corect. experiența proprie. Așa este corect. Da. Și zici, mamă, ce mulți am, 5 ani, dar trec atât de repede, de multe ori. Vă rog să stați frumos, că sunteți copii mari. Închideți așa. În continuare, haideți să vorbim despre 4 greșeli frecvente care ne sabotează când ne stabilim scopul. Îmi cer scuze că aici s-a suprapus, nu vrea să fie altfel slide-ul acesta. Așa cum Minimalizează scrisul? poftim? Am scris doar Minimalizează. 4 greșeli în stabilirea scopului sau suprapus Da, dar du-te programul, nu știu. pe el, că asta vroiam să-ți explic, că tot suntem aici. Dă click aici pe al doilea, unde Nu, scrie că pe îți urmă îmi dă stabilești. la salvare și pe urmă nu-mi salvează, fiindcă e făcut de altcineva, nu e făcut de mine. Și Ok. atunci mă dă peste cap cu ele, că am mai încercat. Da, am încercat. Ok. Mulțumesc mult de tot. Uh, Lee Brown spunea că majoritatea oamenilor nu eșuează pentru că țintesc prea sus și ratează, ci pentru că țintesc prea jos și reușesc. Aceasta este una dintre cele mai mari frâne ale evoluției noastre. Cu alte cuvinte, să țintim cât de sus se poate, nu? Cum era lui Lorand? Cu visul nesimțit De nu? mari, de mărețe, nu? Să gândim mult. Da, sau poate fi asta și ieșirea din, cum se zice, ieșirea din confort. În zona Da, de da, confort. adică da. Da. Ce suntem obișnuiți, ne iese. Hai să încercăm ceva ce nu am Cu ce mai nu suntem încercat, obișnuiți și să ce nu suntem încercăm să gândim, obișnuiți. să avem o viziune cu mult mai mare. Da, o altă greșeală este că rămânem blocați în planificare, considerăm că avem nevoie de un plan complet înainte să începem. Excesul de planificare duce la atașament față de un plan și limitează scopul doar la ce este controlabil. Paul Martinelli spune clar, în acest sens, a planifica un lucru și a-l realiza sunt două procese complet diferite. Da, dacă nu treci la acțiune, doar planifici și nu realizezi, deci nu treci la acțiune, normal că nu ajungi la rezultatul pe care ți l-ai dorit. De aceea spune că sunt două procese complet diferite. Da, sau acțiunea în sine poate să practică, poate să fie poate un pic diferit de planificare și atunci, n-a ieșit cum am planificat, ce mă fac? Cred că realizarea e mai importantă decât planificarea în sensul că poate fi altceva, dar te duce spre scopul pe care ți l-ai setat. Mă gândeam Așa. așa ca și la școală, că și la școală avem un plan de lecție, acolo așa și ora de multe ori decurge altfel, de la o mică, așa, interpretare, dacă e de literatură, m-am îndepărtat de plan, nu mai ce mai fac acum. Și în timp îți dai seama că nu trebuie să mai ții de planul acela de lecție, ci să urmărești pașii importanți ai lecției, dar să te duci așa, încotro te duce realizarea planului. Mă La gândesc că așa urmă ar să fi și în ajungi la educația același financiară. rezultat, dar să ajungi la același rezultat până la urmă. Exact. Da. Și aici mă duce cu gândul din codul antreprenorului, cum spunea Florand despre formula antreprenorului, că a fi cu a face egal a avea. Deci suntem, Exact. facem și avem. Trebuie să facem, să acționăm, să realizăm, să avem lucrul respectiv. Da, tot Paul Martinelli subliniază, scopurile nu sunt despre a obține, ci despre a deveni.
Acum, în continuare, puteți să vă regăsiți în vreuna din greșelile de mai sus? Din ceea ce am discutat mai devreme? La cele 4 greșeli nu le-ai citit. Nu le-am citit? Nu. Îți stabilești sau... De asta, a planifica lucru cu a realiza, care sunt procesele diferite, una din greșeli, că suntem blocați în planificare, o altă greșeală, și și stabilești. oamenii nu eșuează pentru că țintesc prea sus și ratează, ci pentru că țintesc prea jos și reușesc. Deci asta ce am discutat noi până acum, acestea sunt greșelile. Și scopurile nu sunt pentru a obține, ci despre a deveni. Deci acestea sunt. Cred că cu toții ne regăsim totuși în aceste greșeli. Categoric. Da, într-o măsură mai Categoric, mică deci sau mai mică sau mai mare. mare, bineînțeles. Da. Și prin experiență, prin acțiune, prin felul nostru de a fi, prin schimbarea mentalității, cred că cu toții Dar cel mai important mi se pare acesta la care te-ai oprit aici, Nargis, pentru că de multe ori la rezultate rapide vrem, da, acum. Dar pentru a ajunge să obținem acele rezultate, noi trebuie să ne întrebăm și cine am devenit în acest proces de a obține ceva. Da, aici intervine evoluția. Cred, curajul că nu trebuie să știu cum, voi descoperi pe parcurs și descoper pe parcurs învățând prin pașii aceia mici pe care am enumerat mai sus. Și aici, da, trebuie să ne comportăm ca acel copilaj care învață să meargă, învață să meargă cu pași mărunți pentru a obține ceva, pentru a deveni o persoana aceea pe care dorim noi să fim. Da, fiindcă scopurile reale nu sunt despre lucruri, ci despre transformarea personală a noastră. Mie una, în urma acestor cursuri de educație financiară, de la cursant până la susținătorul acestui curs, consider că am câștigat foarte multă încredere în mine și această încredere se răsfrânge în toate ariile vieții, atât familie cât și serviciu, sănătate, chiar aș putea zice, având o stare de încredere, automat și în ceea ce privește sănătatea, starea ta de bine este îmbunătățită. Și de aia e foarte important să ne gândim ce am devenit în acest proces de a obține ceva. Da, astfel evoluăm și ne clarificăm anumite lucruri și, într-adevăr, ajungem acolo unde dorim, unde ne-am propus. În continuare, acum să vedem câteva întrebări care ne pot ajuta în stabilirea scopurilor, întrebări care ne schimbă perspectiva asupra scopurilor. Când îți definești un scop, întreabă-te ce mi-ar plăcea să experimentez cu adevărat în viața mea. Eu îmi doresc libertatea timpului, siguranță financiară, bucurie de a împărtăși oamenilor cunoștințe din domeniu. Îmi doresc, așa cum am spus și mai sus, să îmi dezvolt afacerea, să cresc împreună cu persoanele care sunt dornice de libertate. Cine aș vrea să devin? Aș vrea să devin o femeie liberă financiar, chiar și emoțional și, bineînțeles, din nou repet, să inspir oameni prin exemplul personal chiar. Cum aș vrea să contribui și ce aș vrea să las în urmă? Vreau să contribui la creșterea oamenilor, să le ofer claritate, încredere și instrumente pentru o viață sănătoasă, echilibrată și prosperă.
Dorește cineva să mai răspundă la aceste întrebări? Vă invităm să răspundeți. Păi le-ai cam completat așa, cam bănuiesc că de-aia ne-am și adunat, că suntem cam pe aceeași lungime de undă, știi? Cam ceea ce ai spus, sunt convinsă că fiecare dintre noi își Da, dorește ca cam idee același lucru, finală, știi? așa este, ca idee finală, este bine să reținem ca un scop bine ales te cheamă să crești și să nu încep niciodată cu ce pot face acum, ci cu cine aleg să devin. Și tot în stabilirea scopului ne ajută și să ne gândim la prioritatea numărul 1 pentru această perioadă. Da, eu aș vrea un pic să mai zic aici la ce mi-ar plăcea să experimentez, dacă pot să zic. Cred că foarte important ar fi să simțim viața cu bucurie. Îmi place mai nou, fiind o persoană foarte emotivă, eram tot timpul cu frica, oare voi reuși? Atunci mi-am dat seama că putem schimba perspectiva. Pot să mă bucur de tot ceea ce fac, de tot ceea ce trăiesc. Schimbarea perspectivei. Și cine aș vrea să devin, dincolo de veniturile pasive, libertate financiară, aș vrea să devin o persoană veselă, o persoană care inspiră prin bucurie, prin încredere și cum aș vrea să contribui și ce aș vrea să las în urmă, mi se pare interesant, poate la adulții cu care ești în legătură, nu vezi că deja e mai format. Dar când ai copii proprii mai mici sau când ai, cum sunt eu la școală, vezi pe copii, cum le dai încredere. Chiar mai devreme aveam o fată care zicea, nu am încredere în mine, mi-e frică că o să greșesc foarte mult la examen. Deci cam așa este oarecum și în viața asta, în perspectiva financiară. Dacă privim cu bucurie, că dăm un ban să ne plătim o cheltuială, că dăm un ban să ne plătim o excursie undeva, toate să fie cu o bucurie, nu cu o reținere. Și asta aș vrea să las în urmă, ca omul să înțeleagă că viața merită să fie trăită cu bucurie, cu toate greutățile ei, cu toate încercările, cu lipsa banilor, cu bani mulți, că totul e o provocare la o adică. Și mie mi se pare în ultimii ani ai mei de până acum, da, se pare interesant că poți să schimbi perspectiva aceasta asupra banilor, asupra vieții, asupra familiei, deci poți să schimbi. Mă gândeam că, da, mi se pare o binecuvântare online în care ne întâlnim oameni din diferite colțuri ale lumii, care pe unde suntem, ne atragem de aceleași valori și bucuria aceasta a vieții, să-ți dai seama că de fapt poți să o trăiești viața cu bucurie, nu cu o frică tot timpul, oare ce se va întâmpla din diferite alte aspecte ale vieții pe care le-ai trăit până acum. Și cred că bucuria ar fi una dintre experimentele cele mai frumoase ale vieții. Mulțumesc, Narcis! Eu îți mulțumesc pentru intervenție, o intervenție deosebit de frumoasă. Mulțumesc frumos, Melania. În continuare, haideți să vedem, avem aici o serie de priorități și să vedem după aceea care este prioritatea numărul 1 a noastră. Independență financiară, venit suplimentar, a avea propria afacere, mai mult timp liber, dezvoltare personală, a ajuta pe alții, a întâlni oameni noi, pensionare, lăsarea unei moșteniri. Prioritatea numărul 1. V-ați gândit care ar putea fi? Eu mi-aș dori primul, independența financiară, că simt că le cuprinde, ca să spun așa, și pe celelalte, Da, din și eu punctul m-am meu de gândit la vedere. fel, da.
Că dacă ai venitul suplimentar, ai o independență financiară automat și toate le faci dacă ai propria afacere. Ai propria afacere, poți să ajungi la un venit suplimentar, la independență financiară și automat vin după ele. Timpul liber, dezvoltarea, îi ajuți pe ceilalți, întâlnești oameni noi. Lași o moștenire, fiindcă afacerea share marketing se poate lăsa moștenire până la cât? A doua, a treia generație, am înțeles, nu? Mhm. A doua, cred. Până la a doua? Da. În continuare, avem aici 4 întrebări suplimentare. De la, de exemplu, de ce ai ales-o pe asta, de ce este importantă pentru tine, care sunt consecințele în cazul în care nu ai avea această oportunitate, de ce te-ar îngrijora asta. Cred că, în general, știm răspunsurile, normal că n-am mai ajunge la libertatea financiară dacă nu am face ceea ce facem, nu, fiindcă se țin lanț, nu am mai avea nimic din ce este aici, nici timpul liber, nici dezvoltarea personală sau dacă le-am avea cât de cât fracționat, fiindcă n-am mai avea acea posibilitate când nu ai bani, este normal, când nu ai independență financiară, este normal că nu te prea poți ocupa de celelalte lucruri. Doar așa, mai puțin, într-un procent mai micuț. Eu așa văd lucrurile. Dacă le vedeți altfel, vă rog să vă exprimați opinia. Și eu tot în același punct sunt. Acum, după ce ne stabilim scopul, urmează să ne stabilim obiectivele anuale, săptămânale. Scopul ne dă direcția, este proiecția viitorului dorit. Obiectivele sunt jaloanele sau pașii pe care îi facem către direcția dorită, exact cum spunea Loredana mai devreme când a intervenit. Fără scop, obiectivele nu au sens, iar fără obiective, scopul rămâne doar un vis. Sunt mai multe metode de stabilire a obiectivelor, iar cea mai cunoscută este metoda SMART. Haideți să vedem și acest obiectiv SMART, ce zice. Este foarte eficient acest obiectiv. El spune, deci este un acronim, S vine de la specific, clar și concret. Obiectivul trebuie să fie clar și precis, nu general. De exemplu, vreau să economisesc 500 de lei, în loc de vreau să economisesc bani. E mai concret, te duci exact la suma care vrei tu să o economisești. Măsurabil, știi când l-ai atins. Adică dacă economisesc 100 de lei pe lună, pot verifica lunar dacă reușesc să fac treaba asta, să economisesc acești 100 de lei pe lună. Abordabil este realist, dar provocator. Adică dacă venitul este de 2000 de lei și economisesc 100 de lei pe lună, este realist, fiindcă am acești bani din acești 2000 de lei pe care îi am eu din salariu. Relevant este aliniat cu scopul tău. De exemplu, economisesc pentru un fond de urgență sau pentru o vacanță dorită, încadrat în timp, cu temă limită, fiindcă vreau să câștig acești bani până la data de 30 iunie. Și așa, dacă avem obiectivul SMART, devenim și noi SMART, devenim inteligenți, fiindcă reușim să ne economisim o sumă de bani în care să avem fondul de urgență sau să mergem în vacanța dorită. Următorul pas în atingerea scopului nostru este stabilirea strategiei. Ce este strategia? Este planul flexibil care transformă obiectivele în rezultate, cuprinde instrumentele și rezultatele alocate atingerii obiectivului. Deci, strategia, planul de acțiune, instrumentele și resursele alocate atingerii obiectivului. Aici, obiectiv fără strategie este doar intenția, strategie fără obiectiv nu este, este confuzie. Deci este acel vis de care spuneam.
Acum aș avea o întrebare pentru dumneavoastră. Spuneți-mi care este mai important, banii sau timpul? Ce considerați că este primordial, timpul sau banii? La Pentru mine, mine ar fi, Da? la mine și timpul și banii. Dacă am timp, am și bani. Dacă ai timp, ai și bani, spui tu, Lili. Da. Cine mai răspunde? doamna Camelia a scris în chat bani. Eu aș vrea și bani și timp, dacă s-ar putea. S-ar putea. Mai spune cineva ceva? Dar parcă știm despre timp că acela nu se poate recupera. Da, aici e problema, că banii se pot recupera, dar timpul nu se recuperează niciodată. De aceea se spune că banii sunt mai... Eh, tot la bani ajungem. Tot ei sunt. Da, am găsit această diagramă interesantă care împarte stilurile de viață în 4 cadrane în funcție de nivelul de timp disponibil și nivelul veniturilor pe care le are o persoană. Aici se vede în stânga sus, cadranul 1, găsim salariații care se spune că au puțin timp liber și venituri limitate. În cadranul 2 ar fi pensionarii și poate studenții, au mai mult timp liber, dar venituri mai mici. În cadranul 3 ar fi liber profesioniștii și corporatiștii, au venituri mai mari, dar timp liber foarte limitat. Iar în cadranul 4 găsim antreprenorii și investitorii, ei au libertate de timp și de bani, creată prin sistem, nu prin munca directă. Acum, voi în ce cadran vă considerați că vă aflați din cele 4? Eu sunt în primul deocamdată. N-am nici bani, n-am nici timp sau nu știu cum să iau. Dar îmi doresc, așa cum ziceam, să fim în cadranul 4. Și bani și Și timp. timp, da. Da, eu Timp. deocamdată sunt aici în cadranul 2, în cadranul 2. Am bani mai puțin că am pensia fixă, timp am suficient. Dacă stau să mă gândesc, nici timp prea mult nu am, că sunt o grămadă de probleme de rezolvat. Dar, na, conform Da, diagramei, dar timpul ți-l timpul mi folosești așa planific. cum vrei Mi tu. planific eu, așa Da, este. ești Nu tu sunt, propriul stăpân al da, timpului, nu vin alții cu alte task-uri de rezolvat, așa. da, cu mai puțin mai lejer, mai ușor, nu am o obligativitate în ceea ce privește timpul. Putem spune că până ajunge la cea libertate de timp și bani, totuși trebuie să punem în aplicare un sistem. E destul de greu de înțeles că la modul teoretic toți ne dorim mai mult timp, mai mulți bani, dar e un proces Așa este. această libertate de timp și spațiu, dar care merită să îl parcurgi procesul, pentru că atunci când ajungi acolo e foarte frumos. Depinde de noi, de fiecare, cât de mult ne dorim, cât de mult putem investi în acest proces dar el merită în sine. Da, merită, trebuie să avem răbdare, practic, și să
continuăm să fim consecvente. Dacă nu suntem consecvente, nu putem realiza, nu putem ajunge acolo unde ne-am propus. Da, și trecerea dintr-un cadran în altul, eu consider că pentru a ajunge în cadranul 4, unde ne dorim cu toții, trebuie să ne schimbăm și gândirea, mentalitatea, și asta nu se poate schimba de la un an la altul. Cred că durează puțin și e bine să avem răbdare și să fim bucuroși pentru orice achiziție mentală, de un aha pe care îl avem de fiecare dată și așa vom ajunge în acel cadran 4. Nu ajungem doar sărind, mai ales că și oricum ar fi, trebuie să faci un salt. Și atunci și mental trebuie să facem acest salt în ceea ce privește banii, atitudinea pe care o avem în legătură cu banii, instruirea ca și antreprenor, ce înseamnă să fii antreprenor. Deci sunt niște lucruri care trebuie să le dobândim, dar în momentul în care ajungem acolo e un moment frumos și plăcut și ni-l dorim cu toții. Și pentru asta suntem aici astăzi. Așa este. Libertatea financiară începe cu alegeri conștiente legate de modul în care ne folosim timpul. Și acum, ca o concluzie, scopul este direcția vieții tale, obiectivele sunt pașii concreți, strategia este planul, timpul este cea mai valoroasă resursă, banii sunt un instrument, cadranul în care ești azi determină libertatea de mâine. Schimbarea vieții, în general, nu începe cu bani, ci cu scopul, claritatea și deciziile zilnice. Acum un mesaj final. Creează-ți viața pe care ți-o dorești, devii o persoană care vrei să fii, acționează acum. Cel mai important este să acționăm. Dacă nu acționăm, nu rezolvăm nimic, nu putem face nimic. Eu cu aceasta am încheiat. Vă mulțumesc mult de tot pentru faptul că m-ați ascultat și ați fost aici împreună cu mine. O las pe Melania în continuare. Da. Un exercițiu care l-am propus pentru această lecție este cum ne vedem fiecare peste 3 ani, să zicem peste 5. Putem descrie această zi sau cum ne vedem noi peste 3 ani, cum începe ziua, cum arată relațiile noastre, cum ne simțim fizic și emoțional și mental, am putea spune, în acea zi de peste 3 sau 5 ani, cum circulă banii și timpul în viața noastră și cum evoluăm personal și spiritual. Putem spune că această descriere devine sămânța realității noastre viitoare. Acest exercițiu va fi pus și în grupul nostru și poate că acum, nefiind pe slide, nu se vede exact ce am propus, dar vom face un screenshot la acel exercițiu și îl vom pune și pe grup ca să ne gândim mai bine. Exact, și puteți să-l tai exact la început, în fiecare zi câte puțin și noi vom încerca să vă dăm feedback sau să vă ajutăm să-l duceți în direcția în care să aveți rezultate cu acea viziune. Poate să fie să vă creați ca și o viziune, cum vă vedeți peste 5 ani, ce doriți să faceți, cum va fi viața voastră atunci, da? Ca să ne vină ușor, apoi să luăm obiective lună de lună, ca să putem să vedem cum ajungem acolo. Practic, asta înseamnă să fii un antreprenor, să ai o viziune, să ai un scop, să ai obiective
și să acționăm pentru a ajunge la rezultate. Degeaba spunem noi că ne dorim să avem o afacere mare de share marketing sau de orice altfel de afacere, dacă noi nu avem o planificare anuală, o planificare lunară a ceea ce vrem să facem și practic să acționăm zilnic. Minim, nu știu, o oră să vă dați timp să acționați pentru afacerea voastră. Nu faptul că citim, uite, nu faptul că acum ne-am întâlnit, asta nu este un pas făcut în afacerea noastră, asta este un pas făcut în dezvoltarea noastră personală, în mentalitatea noastră de antreprenori, dar acțiunile pentru a ne crește și a ne crea propria afacere sunt acele acțiuni zilnice, acei pași pe care îi faci concret pentru afacerea ta și să-ți aducă rezultate în timp, să plantezi acele semințe. Poate acum nu vezi rezultatele, dar peste 5 ani le vei vedea. Ce să spunem altceva? Mai aveți Mulțumim, ceva de adăugat? Loredana. Zic că este foarte bine cât am prezentat astăzi. Fiecare cred că este îmbogățit cu cunoștințe noi sau unele aha-uri care ne-au mai venit în această lecție și să facem ceva practic în fiecare zi pentru a ajunge la acel cadran în care ne dorim, de libertate, de timp și bani. Timpul, da? Ce fac eu acum, voi avea mai mult timp peste 3, 4, 5 ani. Ce fac eu acum, voi fi mai întărită emoțional peste 4, 5 ani. Ce fac eu acum îmi va aduce un venit suplimentar sau o stabilitate mai mare financiară. Adică poate nu o să reușim în 5 ani la libertate financiară, dar faptul că vei ajunge în 7 ani, eu zic că merită să ne instruim în această perioadă. Deci toate vin așa ca o coroană, da? În fiecare punem din fiecare parte. Noi vă mulțumim că ați fost alături de noi și vă invităm să scrieți în grupurile în care sunteți. Vă invităm să deschideți camerele, să facem și noi o poză. Că dacă tot mi-a adus aminte cu Melania când a zis vă invităm, mi-a venit ideea, zic, hai să facem și o poză. Ia să vedem cine vrea să vină alături de noi să facem o poză. Ia să mai vedem cine mai e pe aici. Gina, mulțumim. Mirela, reușești și tu să deschizi camera? Poți? Nu cred că ne aude. Ok, hai să facem noi. Camelia am văzut că a ieșit. 1, 2, 3 și... Cum era aia? Zâmbește, ți se potrivește. Gata. Mulțumim frumos! O seară Mulțumim. minută și ne revedem. Mulțumim, Gina, că ai fost alături de noi. Mulțumim tuturor!